Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la 3 citiri personalizate pentru voi. Așa că o să vă rog mult să vă alegeți minim un număr. Așa cum știți, puteți alege un număr pentru dragoste, un număr pentru bani, carieră, un număr pentru spiritualitate sau un număr pentru voi, un număr pentru altă persoană. Așa cum faceți, așa simțiți. Și avem numărul 1, piatra verde, numărul 2, piatra galbenă, numărul 3, piatra roz. O să vă rog să alegeți intuitiv și, așa cum știți, găsiți acolo timpii pentru fiecare număr în parte. Vă mulțumesc pentru faptul că îmi apreciați videoclipul, vă mulțumesc pentru faptul că v-ați abonat canalului, cei care ați făcut-o deja, cei care nu ați făcut-o vă invit cu drag, este absolut gratuit pentru toată lumea și pentru cei care simțiți nevoia să lăsați un comentariu, vă aștept cu mare, mare drag. Până atunci, haideți să vedem ce mesaj au cărțile de tarot pentru fiecare dintre cele 3 variante. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales numărul 1, piatra verde. Haideți să vedem pentru voi ce mesaje au cărțile să vă transmită. Wow, voi aici cred că aveți parte de o surpriză foarte mare sau parcă s-a dărmat de tot, o relație, vi s-a pus pata pe cineva, adică nu mai vedeți această persoană cu ochi buni, nu mai vedeți un nou început, cum s-ar spune, în alte cazuri. Ia să mă. Ați avut parte de o surpriză aici, de ceva care nu a fost ok, un zbucium foarte mare, ia uitați. Ori într-o zi sfântă, ori e ca și cum ați fost feriți de o nenorocire printr-o persoană, ați fost feriți prin ceva anume. Undeva la un drum, ia uitați, un drum. Aici totuși văd un final care ține de casa voastră, de familia voastră, de niște bani și de un drum, o schimbare, o mutare. Parcă ați vrut să plecați de undeva, să faceți ceva. Văd aici niște minciuni și niște lucruri care nu sunt foarte plăcute. E ca și cum s-ar lupta două energii, o energie pozitivă și una negativă. Atenție pe tot ce înseamnă lucrări energetice, da? Ca să nu le spun altfel. Atenție! Văd că sunteți persoane comunicative. Dacă așteptați niște bani, aceștia pot veni. Dar încercați să fiți atenți la o persoană care vrea să obțină ceva de la voi, care nu este foarte sinceră. Iarăși. Văd o veste pe care o primiți și care vine cu pace, vine cu înțelepciune pentru voi, dar în același timp discutăm despre o ceartă, despre o discuție, ca și cum cineva vă reproșează ceva anume sau voi reproșați ceva cuiva. Niște bani care vin de la drum către voi, dar în urma unui final. Ca și cum ați spus gata până aici. Nu ați mai vrut continuarea, cum s-ar spune. Ia uitați ce noroc mare aveți voi aici din toată această poveste. Poate ați cunoscut pe cineva sau veți cunoaște foarte curând o persoană foarte pasională sau e vorba de o relație cu scântei. O relație în care când e bine, când nu e bine, când e pasiune, când nu e deloc. Dar pentru unii văd că v-ați supărat sau aveți o supărare care ține de bani, de o moștenire, de ceva anume, nu știu, vă nemulțumește pe voi. Ia să vedem mai departe. Da, și se vede aici foarte clar, ia uitați, o persoană care vă este destinată, o persoană care vă este alături. Văd o bucurie mare pe care o aveți într-o zi sfântă sau într-o zi specială. Și nu mai durează mult, poate fi o zi, o săptămână, o lună, maxim, de când vedeți acest videoclip, de când vedeți această citire. O surpriză o veți avea din partea unei persoane care își va scoate colții la voi. O persoană care nu prea este sinceră, cineva care își cam vede așa interesul, cum s-ar spune. O persoană care prin față vă iubește, prin spate de fapt are deja un plan în minte.
În alte cazuri, vedeți că o să cunoașteți o persoană nouă pentru cei singuri. Dar, cum să vă spun eu, e o persoană care este ușor șireată și în privința căreia e bine să fiți puțin atenți pentru că nu are gânduri serioase din prima. Nu spun că n-ar putea să aibă mai târziu. Ia să mai vedem. Văd o neînțelegere, da? Sau o discuție pe care o puteți avea, o negociere cu cineva și mare atenție pentru că această persoană vă poate spune niște lucruri și de fapt să gândească altceva, de fapt să vrea altceva, deci cumva să vă mintă, să vă tragă pe sfoară, deci mare, mare atenție aici. Dar totuși, dragilor, dacă aveți desemnat vreun contract, vreun act, ceva, încercați să fiți atenți aici pentru că oricum ar fi, aveți o protecție aparte. Niște vești pe care le primiți despre o despărțire, despre o clarificare de situație în alte cazuri. Văd o supărare pentru un bărbat, da? Sau pe care voi o aveți sau pe care acest bărbat o are. O supărare care ține de o distanță sau de străinătate, de ceva ce se întâmplă aici. Dragii mei, haideți să vedem și zodiile implicate. În primul rând aveți Vărsător, aveți Taur, Gemeni, Berbec, Scorpion, posibil Rac în alte cazuri, dar nu este neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste semne zodiacale. Și mai văd și zodia Pești, iarăși aici. Dragii mei, aceasta a fost citirea pentru cei de la numărul 1. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul pentru a fi la curent cu toate citirile care apar aici pe canal. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți și vă invit la un alt număr sau la o altă citire. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra galbenă. Haideți să vedem pentru voi ce mesaje are tarotul. Wow! Și-au sărit cărți. Cineva vă urmărește, este o persoană geloasă aici, cineva care vrea să știe tot ce faceți. Poate sunteți prinși în ceva anume și aveți pe cineva care se gândește că îl înșelați sau înșelați. Poate voi aici spionați pe cineva în alte cazuri. Cineva care se gândește foarte mult, ori o persoană care nu prea are ocupație, nu are loc de muncă și parcă stă așa deoparte și se gândește, vede lucrurile altfel, încearcă să știe cât mai multe lucruri despre voi. Cineva care are legătură cu actele sau cineva care muncește mai puțin. Poate fi o persoană care are un copil sau o persoană mai tânără sau o persoană cu un aspect fizic mai tineresc. Mai văd aici, pentru alții dintre voi, o nouă persoană care poate apărea, mai ales pentru cei care sunteți într-o relație. Vedeți că este cineva care cam ar vrea să se bage sau care a pus ochii pe voi. Și nu știu dacă o să vă spună momentan, pentru că este o persoană așa mai altfel, mai specială, mai sensibil. Da? Dacă discutăm de zona profesională, aici văd că vă căutați voi un loc de muncă și o să găsiți în 2 puncte din momentul în care vă uitați la această citire, adică 2 zile, 2 săptămâni, maxim 2 luni. E cam mult 2 luni din ce simt eu, dar e ceva nou, ori un domeniu nou în care n-ați mai avut voi treabă, ori ceva s-a întâmplat aici. Sau un proiect nou pe care îl aveți în desfășurare, iarăși posibil. Niște discuții așa mai copilărești pe care le puteți avea cu cineva, parcă sunteți certați de o persoană care este ca un părinte pentru voi. Văd aici că poate fi o persoană de la drum sau este cineva care stă la drum și care așteaptă, care vrea să afle niște vești din partea voastră, din partea unei persoane dragi vouă. O să întâmpinați puține dificultăți la început dacă este să discutăm de un domeniu nou de activitate, pentru că o să fie persoane mai experimentate care o să vă certe sau care o să vă
ghideze, dar posibil ca în unele momente să aveți și niște discuții ușor mai aprinse. Totuși este ceva ce vă place și care v-ar putea schimba destul de mult viața. Dacă discutăm de o relație, aici văd că, nu știu, e o dragoste cu năbădâi, e o dragoste în care acum vă certați, acum vă împăcați, acum vă iubiți. Ia să vedem noi mai departe. Ei, dacă sunteți bărbat, văd că dumneavoastră ori vă orientați spre un loc de muncă, ori spre o persoană, ori sunteți gelos pe cineva. Văd aici o relație de trio. Dacă sunteți femeie, atunci văd că aveți pe cineva care este foarte gelos sau geloasă. Cineva care poate chiar a dat și niște bani ca să fiți puțin urmărită. Sau o persoană care a făcut tot felul de lucruri. Poate fi o urmărire pe internet, adică stă, se uită când sunteți activă, când ați ieșit, se uită ce postați, ce faceți. Sau se uită prin cineva, da, pentru un alt prieten. Văd aici niște mesaje, niște discuții pe care le aveți, care sunt frumoase, sunt bune, poate chiar primiți o veste de la această persoană sau de la o persoană dragă vouă. Iarăși, e cineva care de mult timp stă aici cu ochii pe voi. E o persoană care vrea să se afirme, vrea să spună lucrurilor pe nume. Wow, cât de multe cărți au sărit! Dragilor, pentru voi văd aici o nouă casă, o nouă locuință, un nou început, un nou loc de muncă, o nouă viață, vă mutați cu cineva. Pentru cei care vă doriți un copil, ați avea ocazia, dar pentru cei care nu vă doriți copii și știți că nu se poate, puteți avea o persoană nouă în familie sau în casă. Văd niște discuții aici într-o relație sau într-o asociere, într-o înțelegere, dar care rămân într-un final bune. Un drum pe care îl faceți cu persoana iubită sau un drum pe care îl faceți spre o zonă foarte dragă vouă. Și văd aici că reușiți să rezolvați o problemă care ține de o haină de stat, de o instituție. Și ia uitați ce noroc financiar aveți voi aici. Da? Însă sunt niște persoane care au niște probleme, persoane care nu prea vor să știe, persoane care se ascund, cum s-ar spune. Bun, dragii mei, haideți să vedem și zodiile implicate aici. Aveți zodia Vărsător, Berbec, Taur, Gemeni foarte puternic, Rac, Balanță, Scorpion, Săgetător, și zodia Fecioară mai văd aici. Foarte interesant, dragii mei, aceasta a fost citirea pentru cei de la numărul 2. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul. Sunt funcții absolut gratuite pentru toată lumea și să ne revedem cu bine la un alt număr sau la o altă citire. Vă îmbrățișez cu drag! Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra roz. Haideți să vedem pentru voi ce mesaje are tarotul să vă spună. Wow, s-au întors deja câteva cărți. Voi, nu știu, ați fost să rezolvați ceva cu niște acte și ori n-ați reușit, ori ați reușit, dar cumva mai diferit. Adică poate ați stat după program sau persoana respectivă nu era acolo, ați lăsat la altcineva, ceva s-a întâmplat aici, nu? Iarăși văd o persoană care ori nu v-a mai răspuns la mesaje, ori voi n-ați mai răspuns cuiva. Niște vești de pace care apar, niște vești frumoase. Parcă aveți viața în contrast. Pe de-o parte e bine, e frumos, e o perioadă de eliberare, o perioadă în care simțiți că zburați. Pe de altă parte, pentru voi aici parcă nu prea știți ce să faceți. Parcă lucrurile nu se așează. Voi vă doriți aici ceva, adică ceea ce vi se oferă nu prea este pe gustul vostru. Voi vă uitați în altă direcție. Da? Vă uitați în altă direcție.
parcă vă dați seama că urmează o schimbare extrem de mare în viața voastră. Alții ați obosit să așteptați o decizie care ține de o căsătorie, care ține de un angajament, de un contract. Niște discuții aici pe care le aveți cu cineva și care țin de gelozie, nu știu, cineva care vă reproșează ceva anume. Și parcă cineva v-a pus, nu știu, să urmăriți sau cineva nu v-a spus, parcă cineva nu vă recunoaște, spune că nu e adevărat, că nu este cu ochii pe voi, că nu este gelos, că nu se gândește sau nu este geloasă. Ia să vedem noi aici, wow. Iarăși, voi așteptați aici o veste legată de un contract sau de o înțelegere. Poate e vorba și de o căsătorie sau de o uniune, de o relație stabilă, serioasă, dar totuși are legătură și cu niște acte, cu o investigare, cu un moment în care cineva trebuie să stea, să vadă, să analizeze, să... De asemenea, dragii mei, văd aici o persoană care este puțin falsă. Vedeți că cineva e posibil să se tot sustragă sau să tot evite să ia o decizie. Mare atenție din acest punct de vedere. Și văd un nou început. Ori o persoană nouă, ori e ca și cum voi începeți să vă uitați într-o altă direcție, începeți să vă concentrați pe altceva aici. Dacă ați semnat un contract și n-ați fost mulțumiți la locul de muncă, văd că apare altceva, mult mai stabil, mult mai bun. Ia să vedem noi mai departe. O ceartă aici văd din cauza banilor sau din cauza unei moșteniri sau ceva ce costă mult, știu eu. Puteți avea, eu știu, o persoană din familie care este puțin geloasă pe voi, poate fi o persoană care nu are bani sau nu are loc de muncă sau nu înțelege anumite aspecte. Și vă văd foarte stabili aici, foarte siguri pe voi. Dar totuși voi reușiți să rezolvați ceva foarte rapid aici. Foarte, foarte rapid. E ceva pentru inima voastră, ceva pentru care ați așteptat, ceva la care voi visați foarte, foarte mult și asta este absolut fantastic. Foarte interesant, dragii mei. Haideți să vedem și zodiile implicate. Avem Gemeni, Balanță, Berbec, Leu, Taur, Capricorn, Rac, Pești și cam atât. Dragii mei, aceasta a fost citirea voastră de această dată. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul. Sunt funcții absolut gratuite pentru toată lumea. Dacă ați făcut deja asta, vă mulțumesc și să ne revedem cu bine la un alt număr sau la o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Dragilor, acestea au fost citirile de această dată. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată și să ne revedem cu bine și la alte citiri.